Bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Sound. Haideți, bă! Bă, uiteți că filmez. Eu? Hă? Eu? Bă, Andrei. Bă, ăla-i prost. Când îți dau eu una. hai，你晚上阳寿，我不太是你不是闭嘴，你把这我放了。 Stai că am uitat oare unde era la... Hai dați la derby. Hai mă la derby, hai să ne batem cu mașini. Ce unde era? Hai, tu scrie T-derby. Bă, Cosmin și tu. Ha? E eu asta. Hai. Ce trebuie să faci? Mi se pare nu Stai că, dar, cu arme, nu vezi? Și cum nu cu arme, mă? Păi ții pe Q și pe E, mă. Și dai într-o parte. Îți dau ție. Hai, ne tocăm. Nu mai puteam să... Dar 30 de secunde sau 4. Hai, bă! Unde e celălalt, bă? Ioi! Nu mă mai pichet? Bă, și aia a fost să fac. Ahora me da desasado. Ei, ce t-o câștigat. Haideți la DE. Haideți, mă. Bă, veniți la DE. Hai la de bă. Uitați să dați un like, aboneați-te și subscribe. Bă, dar tot ați ieșit, bă. Ha? De ce ați ieșit? Am câștigat. Haideți vă meritați cu Heli, bă, unde sunteți? Veniți? Bă, Andrei. Ce e, bă? Hai la Sfair. Să mergem cu... Hai să mergem cu Heli. La unde sunteți? La Race. Race. Eu ce nu-mi place ăsta, dar nașpa. Dar pe nu-i nimeni la Race. Aha, așa cu poliție? Nu. Eu sunt unul cu poliție, hai la ăla cu poliție. Dar nu avem cum mă rog să-mi putea și putea să nu. I-am gătat. Hai dați bara Race. Hai dați-mă la Race, bă. Așa, mă. Mai tu încă... M-a intrat cineva, bă. Ioi! Ce? Ce ăsta, mă? Ce te stă? Hai, bă, Cosmin! Eu nici început, bă. Eu m-am uitat la Andrei cum se joacă pe acolo.
Dar n-ai voie să dai speed, bă. Crezi că nu te aud? E și asta aici, da? Iată deja. Dar nu-i văd să cum a ajuns așa de repede, bă. Nu. Are de fezărat. Deci, încă nu te-am așa. E tău. Am un error. Și așa vreau să-ți fac. Crezi tu, mă, că mă întreci, mă? Unde e? Nu, bă, că mă întrece. Iui, ce drifturi am făcut, băi. Wow. Crezi că mi-ai fost așa, doamna, așa se vede eu. Am să Bă, ta așa acolo. Eu spui, mă, mie aici, am gătat. Nu știu acolo, e stat. Și am să-mi scoate. Iui, pe unde am luat-o? Bă, Răzvan, Ce? am crezut că ești mai bun șofer, dar nu. Dar pe până mi-am umtit de la alt. Bă, îmi dai și mie niște bani. Ce? Unde sunteți? Haideți, bă, facem o cursă, bă. S-a cadat. Ha? Ți se aude, s-a cadat. Bă, Cosmin, ne-ați infernus. Bun, înțeleg. E că să-i? Bă, Andrei, tu? Te-am văzut. Andrei. Băi, hai să te joaci, că nici mai asta. Hai, bă, dă-ți să joace. Nu mă duc. Haideți, mă, facem o cu... Hai, bă, facem o cursă. Care câștigă 100 caca. Da, hai, după race. Opa, cine omoară primul prodă, mă? Capoi. Hai, nu. Bă, Răzvan, hai la race. Nu-mi place. De ce nu derapează? Ce ți-e de repede? Haideți, bă, repede să pui mie să fac asta un race cu voi. Veniți? Bă, ce bușe. Bă, veniți, bă! Dar voi sunteți în race? Ha? Ce vrei, mă? Sunteți în race? Ce că te-o filmat? Ce mai e o nouă cursă? Clar că e nouă, trebuie. Vorbesc pe asta. Oh, meu. Cine ce ai Răzvan? Fac nu m-a primit. Iui, m-am tradus. Nu ce era, m-am tradus 3 minute. Da, gen, nu mai ai, că mi-e în spate. Și ce e asta? Dar, mai zice cuvântul. Ce nu vezi că mă reziști. Dar cu ce mașină e, bă? Nu trebuie și fie școală.
Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe, coment.